Salutare, salutare, dragi prieteni, americanul vă salută! Nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube! La revedere! Hai, tătelu, uite cum merge treaba. Cristi, începe forța, salutăm pe Cristi. Salută camera aici, bă. Ustroi, nu? Uite cum merge. Iar în dinți. Ustroi, tată. Deci, uite cum scoate mașina. Deci, forță, 100%. Să vedeți cum salută americanul camera. Deci, acum trece la ultimul nivel, tată, 100%, să nu rămână ustroiul, să nu rămână ustroiul, tată. Salută, George, camera aici, forță. Uite, să nu rămână ustroiul pe jos, uite, vedeți voi, e forță mondială. Vezi cum scoate ustroiul. Important este să nu rămână usturoi pe jos. Mașină, forță de usturoi, 100%. Uite cum scoate mașina usturoi și lasă grămezile aici. Uite. Hai, Ovidiu, tată! Uite-și pe Ovidiu aici. Ovidiu, forță, tată! Ovidiu! Ca americanii! Și ca soldații, tată! Forță, tată! E forță nucleară! E forță nucleară, Ovidiu! Ai văzut? Ai văzut? Cum stă treaba? Grămezi, forță, tată! Uite, scoate-mă spre soarele. E forță terestră. Cum? Le luăm, da. Acum sunt de la Montola de Ustroi. Deja alinierea s-a făcut. Soldații pe câmp. Și tractorul este în spate. Deci acum tractorul va scoate ustroiul. Băieții deja s-a aliniat. Și haide să vedem cum se scoate ustroiul aici în Spania. După cum vedeți, tractorul va scoate ustroiul. Priviți aici căpățâni mari de ustroi. Scoate americanul din pământ. Ia să vedem. Ia uite aici. Ia uite, tată. Ce căpățână mare de ustroi. Ia uite, mai scot una. Vedeți cum se scoate ustroiul. Acum vine mașina din spate și scoate ustroiul 100%. Uite, mașina e pregătită pe teren. Deci, urmează acțiunea. Forță. Haideți să vedeți cum se scoate ustroiul pe un câmp imens. Forță, Bădițescu, tată. Uitați-l acolo și pe Bădițescu, îl trag în cameră. E la distanță mare. Dar urmează acțiunea cu americanul. La revedere. Ne vedem în repriza a doua. Uitați pe Ovidiu Popa cu americanul aici, dragi prieteni, la montonat de ustroi. Uitați cum se montonează ustroi aici în Spania. Ovidiu Popa! Forță, tată. Forță. Uitați ce forță are Ovidiu. Si fac o poză, ia Ovidiu, ia-le brața, fac o poză aici, ia! Oaile, greutăți! Greutăți, tată! Mergem după altă, ia să vedem aici, forță! La câmp, tată! Pă, Dragoș, aici, Bădițescu, forță! Forță, tată! Uite la aici cum se lucrează, tată! Deci e forță, Bădițescu de la Sibiu! Salută camera, boss! Forță, tată! Forță! Și pe George cum face treaba aici? Salută, George, camera aici. George. Forță, Bădițescu, forță. Uite cum adună montonul de ustroi. Deci acum băieții adună grămezile de ustroi. Tractorul merge în față. Uite ce peisaj artistic aici. Cam așa stă treaba la montonul de ustroi în Spania. Priviți aici, forță, și căpățând de ustroi de aproape o jumătate de metru, frate. A, uite aici, gârlă de ustroi pe tot câmpul Spaniei. Forță terestră! Uite cum se motorează, dragi prieteni, forță!
filmează, tată, cum este ustroiul Bădisescu de la Sibiu. Salută camera, boss. Uite aici, forță, 100%. Mergem după tractor, 100%. Să vedem cum scoate, tată. E forță mondială. Uite și pe Ovidiu Popa, în partea cealaltă, 100%. Hai, Ovidule, vino aici. Bagă-te repede să te filmezi aici, tată. Uite și pe Ovidiu. Ovidiu de la Sibiu. Forță, tată. Forță mondială, forță. E forță 100%. Uite cum scoate aici, ustroiul, tată. Ustroiul, tată. Bagă, tată. De unde cum scoate ustroiul mașina. Ia uite. E forță mondială, tată. Uite, forță. Salutăm aici pe Bădicescu de la Sibiu, forță, tată, forță, uite, merg după ustroi aici, uite, după mașină, mergem și la Ovidiu Popa, uite că rămâne ustroi aici, tată, mașina scoate ustroiul și, bineînțeles, americanul merge după mașină, Ovidiu, tată, hai, ta-ța-ța-ța, căpriță-ța, salută camera, Ovidiu, forță, tată, și berea e la rece. La rece, e forță, tată. Uite cum scoate băieții ustroiul. Ia zi, Ovidu, vinge-te și așa să te grămezi, tată. Forță nucleară. Ai văzut cum merge treaba? Relaxantă, frumos. Bem, bere, rece. Frumos. Uite, ce? Tractorul merge, te-ai oprit la semnul tău și apoi stai pe loc, nu? Păi normal. Uite, dai burțile jos, că suntem grași, ca porcii mistreți. Forță, tată, știe, tată. Forță, tată! Ovidiu de la Sibiu, avem aici și pe Bădicescu, uitați-l în partea cealaltă. Deci, lucrăm în forță, dragi prieteni. Uitați tractorul acolo. Adevărat, tată! Uite-l și pe Bădicescu de la Sibiu, forță, tată! Uite cum să ia ustroi, înfigi mâna într-o grămadă și îl pui la altă grămadă. Ai văzut? Uite! Uite cât de mare e căpățânul de ustroi. Uite, vezi? Forță, Bădicescu de la Sibiu. Salută camera, boss. Om muncitor, muncește, nu are treabă. Vrea să-ți găsească și el o nevastă, dacă e vorba. Da, găsește, nu? Da, da. Uite cum s-a adunat ustroi. Uite, ce căpățâr mare de ustroi. Îți dai seama? Ai văzut? Văzut, e forță. Tractorul vine, uite-l pe spate. Așteptăm la semn. Forță, tată! Forță mondială! Forță nucleară! Uite, acum stă relaxant, până bem o bere, tractorul are de mers un kilometru, da. E 100%, tată, treabă, forță. Mai spate avem încă doi oameni, forță de lucru. Sport și forță de lucru. Forță de lucru, tată! Forță, tată, forță! Băi, frate, uite cât ai căpățânele de mare de ustroi. Uite aici, cât de mari sunt căpățânele de ustroi. Deci faci treabă la tăia dacă vii aici în Spania, uite aici, căpățâni mari de ustroi. Forță, tată, căpățânile! Da? Forță, tată, soldații! Bădicescu, forță! Ovidiu, pe atac, 100%! Uitați-l cum vine aici! Uite-l acolo! Uitați cum se montonează, dragi prieteni! Băieții se pregătesc pentru forță, atac nuclear! Să vedeți cum scoate mașina și lasă dâre de ustroi în urmă! Americanul este forță cu Ovidiu! Italianul, salut, Ovidiu, camera aici, boss. Forță. Și știu, 100%. Are forță, tată. E tata, uite, căpățân de ustroi aici. Forță. Acum ocupăm perimetru. Ocupăm perimetru. 100%. Ha? Eu la ustroi de nebubuie urechile. Ne bubuie urechile, frate, adevărat. Uite, acum începe tractorul și acum ne aliniem ca soldați americani. Merge treaba la ustroi? Merge. Merge? Dacă dai din picioare. Dacă dai din picioare, merge treaba, forța, ai văzut? Și era un numărul 1. Forța cu americanul, 100%, Ovidiu! Jucăm un teatru, 100%. Ia, ia, unde asta, bun. Arată la cameră unde asta. Cât de mare ustroi să trăiești tu? Uite-l aici, uite-mă cât de mare e. E mare ustroi, este tată! Jakarta! Forța mondială! Soldați cu aurul, stați drepți! Forță, tată! Bădicescu de la Sibiu! Forță, tată! Ia, ia-mi ușorul de la, să vedem cum e!
Arată-te la camera aici. Uite-l, tată, cât de mare este, 100%. Câte kg are? 10 kg. 10 kg, tată. Forță! Ho! Forță, forță de lucru. Tractorul e în spate, uite-l acolo. Noi, ca varăsanii, facem grămezile. 100%. Sport, dăm burțile jos, deja facem pătrățele, uite. Avem pătrățele, 100%, avem, vezi? Avem. Mare și dragul să facă pătrățele. Da. Forță! La revedere! Forță terestră, dragi prieteni, uitați cum scoate mașina de usturoi, usturoi 100%! Forță tată, forță nucleară! Vă salutăm! Salutare, salutare, dragi prieteni, forță! Facem forță mondială, 100%! Știe tata! Lucrăm în forță, uitați cum facem usturoi aici cu americani și cu soldații nucleari! 100%! Ovidiu, tată, Ovidiu, iar scena numărul 1. Acum am luat pauză, intrăm la treabă, dragi prieteni, deci suntem în forță. Ovidiule, acum începem treaba. Începem treaba, ca americani și ca soldați. Ne așteaptă treaba, scena numărul 10 asta, nu? Da. 10. Urmează și altă scenă, forță cu americanul. Dar avem căpățân de usturoi aici, uite ce marș un căpățân de usturoi, are recoltă. Are o recoltă mondială. Uite aici, căpățân de usturoi. Deci, se face treaba. Ai prins 4 căpățâni în mână, le-ai tăiat și le-ai băgat în ladă. Și ai umplut lada și a luat bani. La lădiță se plăti. Aici în Spania. Deci faci treaba. Asta e muncă de sezon. Uitați cum se montonează. Deci, nu este treaba grea. Băieții pe spate, usturoi este așezat, poziționat și apoi fiecare om la grămadă. Uitați cât de grămezi sunt aici. Te-ai pus cu lada din grămadă, scoți vreo 7 lăzi. Ai scos 50 de lei dintr-o grămadă, înțelegi tu? 50 de lei, 80 de lei, 1 milion, depinde. Depinde cum îți merge mâna. Deci, uite aici, usturoi recoltă pe Spania, americano de la Chiușdancă. Suntem în nordul Spaniei, lucrăm pe tărâmul Spaniei. Se lucrează la temperatură de 45 de grade, caniculă, deci înseamnă că este forță 100%, deci trebuie să știți că temperatura este forță. Uitați cât de puternică este căldura aici în Spania. La tăiat de usturoi, la montonat. Forță! Cum este soarele din ori? Uite cum răsare soarele. Și cum se lucrează forță. Salutare, salutare! Ce podgorie mare de grâu avem aici, 100%! De aici vine făina și aurul! De aici mâncați pâine, din grâu, 100%! Priviți aici grâul șmecher al barosanilor! La revedere! Forță tată de lucru, două tractoare scoate usturoiul ca pe bandă! Uite aici forță nucleară de lucru! Uitați cum ia... Uite cum ia usturoi după plantație, 100% mașinărie, 100% lasă usturoi jos. Priviți aici peisaj frumos, 100% natural. Se face montoanele la usturoi, 100%. Băieți adună usturoiul. Este ceva dificil și forță de lucru. Ce lucrează, știți? Lucrează Ovidiu, ha? Îți fac o poză aici, Ovidiu. Scene din filme. Lucrăm la un film acum și facem scene. E soare totă. Da, mai târziu să fie cald, eu. Păi cum n-ai? Uite cum este soarele din urși. Uite cum apare pe cameră, vezi? Ca inginerii. O să ne nebunească soare. O să nebunească, dragi. A, uite ce se lucrează aici. Forță. Uite cum se lucrează aici la Spania. La montona de usturoi, după cum vedeți. Oamenii adună usturoiul, este după mașină și bineînțeles să le ia de jos. Este forță de lucru, 100%. Ia, George! Thank you.
bine, nu știu, să vedem mai bine. S-a stricat, mă? Carne de vacă. Ia, George. Forță terestră! Forță terestră! Salutare, dragi prieteni, americanul vă salută. Haideți să vă arăt aici usturoi. Uitați câte căpățânele de mare. Priviți aici, forță. Forță originală. Deci este usturoi de umpli lada 100%. Umpli lada 100%. Uite cât de mare este. Are 10 kg un dăsta de usturoi. 10 kg o legătură de usturoi. E forță mondială. Umpli lada la secundă. Uite aici. Forță, tată. Salutare! Haideți să vă arăt și căpățânile de usturoi. Cât de mare este căpățânile de usturoi. Uitați aici cât de mare este. Uitați-l aici. Deci umpli lada la secundă 100%. Agricultură imensă pe Spania. Uitați aici căpățâni de usturoi, care în România vă trei căpățâni de usturoi, costă vă 10 lei. 10 lei. Priviți, numai usturoi. Tot câmpul ăsta numai usturoi. Se montonează. Usturoi se face grămezi. Forță, tată. Forță de lucru. Priviți aici. Forță. Forță de lucru. Forță de lucru. Ia uitați aici. Căpățân de usturoi. Cât de mare este căpățânul de usturoi, tată. Băiatul montonează acolo pe spate. Deci, 100% este forță de lucru. Forță, tată, de lucru. Uitați mașina cum scoate usturoiul. Deci, ovidelul îl adună după jos. Uite cum iese soarele din ori. Sunt la usturoi. Și acum soarele răsare. Sunt cu Ovidiu Popa. Uite cum răsare soarele. Vezi cum răsare soarele? Ca o bilă. Iese după Maidan. Forță, tată, suntem la usturoaie. Știe tata, răsare soarele. Suntem forță. Ovidiu are de dat și albi. E forță, tată. Forță de lucru. Forță de lucru, tată. Mașinării. Răsare soarele. Lucrăm în forță. Iar răsare soarele. Forță. Tu bagă, bă, îl ții așa în vinț. Dacă l-am dat. La mare. Așa. Stai, stai. Uite cum se adună și usturoiul. Așa se face montonatul în Spania. Se lucrează în forță, mașina scoate usturoiul. După cum vedeți, căpățân mare de usturoi, uitați aici. Și cam așa se câștigă banii în Spania. La tăiat de usturoi stai pe ladă. La montonat alergi pe tot terenul. Priviți aici, forță. Tractorul scoate usturoiul, n-are treabă. Deci se întinde pe șir indian, 100%, două tractoare aici care scoate usturoiul. E forță mondială, tată! Se lucră lejer! Se lucră lejer, frumos, elegant, la costum, cu fire de cauciuc și aur pe nasturi. Deci, e ceva frumos, peisaj, soarele răsare, n-ai nicio treabă, frate. Uitați ce peisaj este aici, peisaj, natură, forță, relaxare, muncă totală, abdomene, faci pătrățel, ia zi Ovidiu, pătrățele, tată! Ia uite, deja a venit cu burtă, ai dat din burtă să fiu al dragă, dacă n-ai dat jos din burtă. Deci e forță, pătrățele, tată, uitați aici pătrățele, uitați aici, eu am ajuns la 3 pătrățele, Ovidiu trebuie să ajungă la 7. Forță, tată, de lucru, așa se lucrează, uitați câte căpățâne de usturoi, să moară ștanță câte mici, mari de tot, mari. Căpățână mare de usturoi, frate. Uite aici. Căpățână mare de usturoi. De aici faci două lăzi. Într-un monton. Deci, el când se usucă, atunci zboară pământul după el. Vă dați seama ce producție de usturoi are anul acesta? Căpățână mare de usturoi. Nu-i așa, Ovidiule? Forță, tată! Uite cum montonează Ovidiu aici, forță, 100%! Cu camera de filmat, atac nuclear, se lucrează forță. Uitați căpățâni de usturoi, adevărate! Scena numărul 5, forță, tată! 100%! M-a spus că se lucrează forță pe teren bun, pe teren solid, cu sol,
Dă nisip. Uitați aici cum se montonează usturoiul în Spania. 100%. Dar problema este că usturoiul este foarte mare și îl tai mai bine în ladă. Apoi te așezi la grămadă și poți să tai. Care vrea să vină la usturoi să vină să mă contacteze pe pagina de Facebook Alex Americanu, nu-i problemă. Oricum, o să vedeți videoclipul pe YouTube. Deci, este forță de lucru. Uitați aici. Producție 2019. O verde, dragi prieteni. Forță, tată. Are un kilometru. Uite cum se înalță porumbul în Spania. Forță, are aproape 2 metri și jumătate porumbul. 100%. Se naște porumb din porumb. Au ce verde este. Verde, tată, mâncăm porumb anul ăsta acesta. 100%. Începem treaba acum în forță. Cu ștroaiele, tată, 100% ca americanii. Salutare, salutare, forță, Bădițescu de la Sibiu, forță. Astăzi lucrăm în forță, deci, uite, scoatem tuburi, frumos, elegant. Uitați cât de verde este porumbul din spate, are aproape 2 metri, nu sau 1 metru jumate. 2 metri. 2 metri, a? Porumb de 2 metri. Ovidule, porumb de 2 metri, tată. E forță terestră și era numărul 6, nu? Da. Adevărat, tată. Lucrăm, uite, stânca barosanii. Ce frumos e viața. Tranquil, frumos. Berea rece unde? În porumb, nu? Da, aici. Atât, tată. La revedere. Ne vedem în șena 10.